Ești acum șeful mafiei din România? Banii tăi cer reguli noi. Uităm de filmele americane. Aici crima organizată este o corporație financiară. Primul tău obiectiv major? Controlul absolut al fluxului de numerar neimpozitat. La fel ca în afaceri, ai nevoie de un capital inițial. Să zicem că ai obținut 1.000.000 de euro din contrabandă. Acum intervine problema principală. Cum justifici acești bani în fața statului? Dacă îi ții ascunși, inflația îți va devora profitul în fiecare zi. Ești obligat să investești inteligent. Spălarea banilor devine prioritatea ta absolută. Deschizi 10 spălătorii auto și 5 restaurante scumpe în centrul capitalei. Aceste afaceri paralele funcționează ca un scut protector pentru veniturile tale. Creezi chitanțe false pentru a transforma banii murdari în profituri legale. Așa devii dintr-un simplu infractor un antreprenor extrem de respectat astăzi. Dar fii foarte atent. Fiscul românesc este un inamic mult mai periculos. Costurile tale operaționale includ acum și mita pentru diverse autorități locale. În lumea interlopă modernă, șpaga nu este o crimă, ci o taxă. Trebuie să plătești poliția, vameșii și politicienii pentru a funcționa liniștit. Aceasta este diversificarea riscului, o lecție esențială pentru orice investitor modern. Dacă ești inteligent, vei intra rapid pe piața imobiliară din Cluj. Cumperi terenuri ieftine și construiești blocuri înalte prin companii cu interpuși. Imobiliarele reprezintă cea mai sigură metodă de a parca sume uriașe. Randamentul investiției tale crește proporțional cu prețurile apartamentelor din marile orașe. Următorul pas este obținerea de contracte publice prin licitații aparent corecte. Statul român devine, fără să vrea, cel mai bun client al tău. Asfaltezi drumuri județene la prețuri duble, folosind materiale de calitatea a treia. Diferența de bani intră direct în conturile tale offshore din Cipru. Așa funcționează un monopol bine stabilit în economia gri a țării. Dar ce faci exact atunci când apar clanuri rivale foarte periculoase? Războiul pe străzi este o pierdere enormă de capital și resurse. Ca un lider adevărat, preferi fuziunile sau negocierile de afaceri dure. Le oferi rivalilor un procent din afacere pentru a menține pacea. Este exact ca plata dividendelor către acționarii unei companii foarte mari. Pe măsură ce imperiul crește, tehnologia devine noul tău aliat principal. Renunți la extorcările clasice și investești masiv în atacuri cibernetice sofisticate. Hackerii tăi din Râmnicu Vâlcea generează milioane de dolari din ransomware. Acești bani virtuali trebuie transformați în valută fără a lăsa urme. Aici intervine rețeaua ta complexă de portofele cripto și bancomate private. Practic, îți construiești propria bancă invizibilă pentru toate autoritățile financiare europene. Totuși, cu cât ești mai bogat, atragi mult mai multă atenție. Poliția și procurorii încep să monitorizeze tranzacțiile tale financiare tot mai atent. În acest moment critic, ai nevoie de cei mai buni avocați disponibili. Cheltuielile cu departamentul juridic devin cea mai mare gaură din buget. Este o poliță de asigurare absolut necesară pentru a rămâne liber. Să analizăm puțin psihologia ta ca lider al acestui sindicat mafiot. Ești condus de lăcomie, dar trebuie să aplici o disciplină severă. Dacă îți etalezi bogăția prea devreme, vei fi arestat foarte rapid. De aceea, conduci o mașină modestă, deși ai milioane de euro. Sindromul bogăției ostentative a distrus mai mulți interlopi decât poliția însăși. În loc să cumperi o mașină scumpă, deschizi o firmă nouă. Acesta este secretul dobânzii compuse aplicate în lumea crimei organizate românești. Cu timpul, afacerile tale legale devin mai profitabile decât vechile infracțiuni. Acolo, marginile de profit sunt sigure.
iar riscul de închisoare scade. Acesta este paradoxul mafiei. Succesul te transformă într-un cetățean aparent onest. Ajungi să donezi bani pentru spitale și să sponsorizezi echipe locale. Cumperi imagine publică și respectabilitate, cele mai scumpe active de piață. Oamenii de rând te consideră salvator, ignorând sursa reală a banilor. Acesta este marketingul de gherilă dus la un nivel absolut profesionist. Dar imperiul tău este mereu construit pe un munte de datorii. Datorii de sânge, datorii morale și favoruri politice care trebuie returnate. În finanțe, levierul prea mare te poate duce direct la faliment. În mafia românească, levierul prea mare te trimite la închisoare definitiv. Un singur subaltern nemulțumit poate declanșa un audit complet al afacerii. De aceea, managementul resurselor umane este critic pentru supraviețuirea ta zilnică. Trebuie să plătești bine angajații pentru a le cumpăra tăcerea absolută. Salariile compensatorii din mafie sunt practic mită pentru a preveni trădarea. Privind în ansamblu, rentabilitatea acestei vieți este de fapt foarte proastă. Câștigi milioane grele, dar trăiești zilnic cu o paranoie absolută constantă. Nu poți cheltui acești bani fără să privești constant în spate. Orice mișcare greșită pe piață înseamnă pierderea libertății, nu doar financiară. Care este lecția financiară din această simulare a crimei organizate românești? Orice avere construită pe fundamente instabile se va prăbuși inevitabil, dramatic. Metodele ilegale necesită prea multe costuri de acoperire pentru a merita. Banii câștigați cinstit au o valoare reală mult mai mare astăzi. Aplică disciplina unui șef mafiot în afacerile tale perfect legale acum. Investește în active sigure, controlează fluxul de numerar și evită datoriile. Plătește toate taxele, pentru că libertatea este cel mai valoros dividend. Nu ai nevoie de infracțiuni pentru a atinge independența financiară dorită. Ai nevoie doar de un plan solid și de multă răbdare. Piața legală din România oferă destule oportunități excelente pentru minți ascuțite. Fii strategul propriului tău imperiu financiar, fără să încalci codul penal. Viitorul tău financiar depinde de deciziile inteligente pe care le iei. Rămâi mereu pe partea corectă a legii și construiește bogăție reală. Dă un follow pentru mai multe analize financiare și lecții utile. Lasă un comentariu. Ce afacere legală ai deschide cu 1 milion? Până data viitoare, investește inteligent, protejează capitalul și rămâi mereu liber.